Salutări tuturor, bine v-am găsit la Fotbal Show, emisiune produsă în parteneriat de Gazeta Sporturilor și Prima Sport. FCSB continuă cursa de urmărire a liderului Farul, care n-a reușit să câștige astăzi în deplasarea de la Pitești cu FC Argeș. FCSB câștigă însă la Voluntari cu 2-1 cu mare emoții în final, pentru că Voluntari revine și marchează în ultimele minute ale meciului. FCSB scapă și cu un pic de noroc, pentru că omul meciului e Juma, omul care a marcat și etapa trecută golul extrem de important cu CFR Cluj, scapă de o eliminare în finalul partidei, scapă de o eliminare care ar fi adus suspendarea în meciul următor cu CS Universitatea Craiova. Olaru va fi suspendat pentru acest meci, ar fi fost suspendat și Juma dacă era eliminat de arbitrul Radu Petrescu, însă nici Petrescu, nici arbitrii din camera VAR nu au văzut o intrare, sau s-au făcut că nu văd, o intrare foarte, foarte, foarte dură, irresponsabilă chiar a lui Juma asupra lui Armaș în finalul partidei. O să discutăm despre acest meci în următoarea oră aici în studio alături de Viorel Moldovan și Florin Răduceu, pe care salut. Bună seara, domnilor. Salutare. În primul rând, ce ziceți de meci? Vio, ce zici de meci? Da, o victorie meritată din punctul meu de vedere a FCSB-ului împotriva Voluntarilor. Chiar dacă nu au mai avut aceeași dinamică față de jocul cu CFR, mă refer de la mijloc în sus, vis-a-vis de animația ofensivă, oricum a fost echipa mai periculoasă, echipa care a controlat jocul, echipa care și-a creat mai multe ocazii de a marca. Au și reușit să facă acest lucru de două ori prin Ejuma în prima repriză. O centrare foarte bună a lui Olaru, o minge deviată de pe prima bară de Coman pe bara a doua, acolo ne apare Ejuma foarte bine în minutul 45 și deschide scorul 1-0, iar în repriza a doua speculează o minge în care o de 16 metri, în minutul 79 șutează foarte bine, mingea este deviată de Matricardi în poartă. Ejuma marchează de două ori, Ejuma a marcat și împotriva CFR-ului, Ejuma aduce 6 puncte FCSB-ului în ultimele două jocuri, 6 puncte foarte importante în economia clasamentului, vin la 5 puncte de primul loc, respectiv 3 puncte în spatele CFR-ului de locul 2. Deci este acolo FCSB-ul, care câștigă și până la urmă, chiar dacă poate ne așteptam la un joc mult mai dinamic, cum ne-a obișnuit în meciul cu CFR, nu am văzut acest joc, dar și adversarul nu le-a dat atâtea spații și chiar adversarul, Voluntari, au făcut un joc interesant și ei au avut situații periculoase. În prima repriză o bară prin Damașcan, au mai avut niște momente interesante prin Lopeș, chiar autorul unui super gol pe finalul jocului, dar n-au reușit să scoată mai mult de la acest joc. Radu. Da, analiză perfectă a lui Vio, evident, sunt de acord cu el cu această analiză. Într-adevăr, FCSB este o echipă care este, părerea mea, cea mai în formă în momentul de față. Sunt două victorii. Adică te-a convins în seara asta? Nu m-a convins din punct de vedere al jocului, okay, este clar. Dar Costi, sunt meciuri în care, chiar cum a spus și Vio, într-adevăr, sunt meciuri în care nu poți totdeauna să joci foarte bine. E adevărat, dinamica jocului nu a fost aceea de la Cluj. Bine, fac o mică glumă, ar fi fost bine să fie minus 6 grade ca FCSB să joace cum așa la Cluj, nu. Dar oricum este o echipă care totuși a dominat mai tot timpul, tot meciul a fost o echipă cu această supremație teritorială, cum o numesc, adică această posesia minge în terenul advers, o echipă care atacă, într-adevăr, astăzi mai mult decât niciodată, cu cei doi fundași laterali, mai ales cu Sorescu pe partea dreaptă, și a fost practic un jucător foarte important acolo pe partea dreaptă. În sfârșit, aceste Juma, fac acum o remarcă personală, Juma, care într-adevăr este un jucător foarte inteligent, alege momentele foarte potrivite, la momentul potrivit este acolo unde trebuie și iată, înscrie 3 goluri în 2 meciuri. Este un jucător remarcabil, după părerea mea. Deci... Fii atent, te întrerup un pic să mergem până la stadion să-l auzim pe Cristian. Nu, pe teren. Revenind la meciul în această seară, ați cam tremurat pe final atunci când ați și primit acest gol. Da, din păcate, adică nu pot să... Am luat un gol din... pe o greșeală, nu știu ce s-a întâmplat. Controlam jocul, aveam 2-0, dintr-o dată ne-am panicat puțin, dar ne bucurăm că am luat atât cele 3 puncte. Traversați o perioadă bună. Ați învins CFR-ul, ați Voluntariul care anul trecut v-a scos meciul ăla de titlu din buzunar. Urmează Universitatea Craiova. Cum
Cum sunteți în perioada asta? Cum reușiți să o gestionați? Da, suntem foarte bine, suntem un grup unit, ne înțelegem cu toții bine, toți băieții formăm un grup, cum v-am spus, foarte unit. Ne așteaptă meciul cu Craiova, un meci foarte important, dar luăm fiecare meci în parte și ne dorim să luăm cele 3 puncte. V-ați gândit și la ceea ce s-a întâmplat în sezonul precedent cu cei de la Voluntari? Da, aici vă dați seama. Și mai ales că n-ați mai câștigat aici la Voluntari din 2020. Da, nu țin minte exact. Știu că odată un gol Olaru când am câștigat ultima dată. Da, era de anul trecut, adică de anul ăsta. Ține minte că ne-au încurcat, puteam să jucăm cu trofeul pe masă, dar din păcate n-am reușit să ajungem la ultimul meci cu CFR. Vă dați seama că ne gândim și la asta când joci, dar e un alt sezon și alt meci acesta. Va urma play-off-ul, unde va fi o luptă. Toată lumea că zice va fi o luptă în 3 pentru titlu. Și din ce s-a văzut până acum, voi arătați cel mai bine. Putem spune că sunteți principalii favoriți? Vă simțiți și voi într-un final, după atâția ani în care s-a vorbit de CFR, vă simțiți și voi că puteți? Mai sunt multe meciuri. Ne dorim, cum ne dorim în fiecare an să ajungem să luăm titlul. Dar mai sunt multe meciuri, cum am spus. Fiecare echipă e bună. Play-off-ul va fi foarte greu. Să vedem cine va fi a șasea, că încă nu se știe, dar cred că va fi un play-off echilibrat și sperăm să ducem acest rim cât mai bine, cât mai îndelungat timp. Te gândeai că o să ajungeți în lupta pentru titlu după momentele grele prin care ați trecut? Da, eu mă gândeam tot timpul. Le spuneam la băieți, cred că sunt de 4 ani aici, cred că în fiecare sezon am început prost, nu cred că am început un sezon bine și să tot timpul am început mai prost și pe parcurs am reușit să legăm extrem de multe victorii să ajungem să ne batem la titlu. Dar nici n-ați ridicat trofeul deasupra. Da, din păcate final, asta e, nici n-am ridicat trofeul, din păcate, dar sperăm acest sezon să fie un sezon bun. Iulian, unde se va face diferența anul ăsta? Că întotdeauna, ai spus și tu, ați început prost și veneați din spate, dar vă opreați la un moment dat. Anul ăsta... Unde în play-off. Pe anul trecut ne-am oprit la penultimul meci. Eu zic că în play-off o să se facă diferența și să înjumătățesc punctele, vedem fiecare cu câte puncte intrăm și acolo să reușim noi să fim din ce în ce mai buni. Dar simți că anul ăsta e mai echilibrat ca niciodată? Simt pe băieți că suntem mai motivați ca niciodată noi și suntem mai uniți ca niciodată. Ok, mulțumesc. Mulțumesc. Seara. Da. Cristea vorbește despre unitate, o unitate a echipei, o cursă de urmărire în care e FCSB. Da, un pic contrariu de ce am auzit ieri de la Deac. Deci, atenție mare, sunt două situații complet diferite. Deac a făcut niște afirmații, niște interviuri pe care a dat, trebuie să ne trezim, trebuie să... Deci, în schimb, aici se vorbește de unitate, de coeziune, de o echipă care crede foarte mult în șansele de a câștiga titlul. Față de CFR, care mi se pare... Vedeți ce înseamnă victoriile, ce înseamnă să câștigi meciurile. Mă bucur foarte mult pentru FCSB, sincer, este... Hai să nu uităm unde erau acum câteva luni. Okay. Cu Giuma era aproape ca și transferat. Să vedem cât a crescut prețul lui Giuma după prestațiile lui din ultimele două jocuri. Așa cum spuneam, a adus 6 puncte, este omul numărul 1 în momentul de față pentru FCSB. Un element foarte important în angrenajul echipei. De altfel, o să vedem o fază interesantă pe finalul jocului, când cred că, din punctul meu de vedere, se impunea cartonașul roșu la jumătate, dar vreau să revin la elementul important. Poate din această cauză, în perspectiva jocului cu Craiova, a fost grațiat, între ghilimele, pentru că a avut o intrare incredibilă acolo la Armaș. I-a pus practic piciorul în față, bine că nu l-a prins mai în plin, că cred că îi scotea dinții din gură. Nu pot să înțeleg acea decizie a arbitrului. Să-i dai numai galben e prea puțin. Merita vreo 3-4 roșii. Bun. Chiar 5. Hai să mergem până la Voluntari înapoi, să-l ascultăm pe Florin Coman. Echipa ai făcut-o și în această seară. Spune-ne cum a fost. Bună seara. Un meci foarte bun, un meci consistent, făcut de noi. Am dus mingea dintr-o parte în cealaltă. Am reușit să dăm gol în prima repriză. Asta ne-am propus înainte de meci, să marcăm în prima repriză, să ne facem un meci ușor. Din păcate am luat acel gol în ultimele minute și din nou am trăit la intensitate maximă finalul meciului.
parcă vă trecea prin minte așa finalul meciului de anul trecut cu Voluntari, unde vi s-a luat, nu știu dacă titlul, dar șansa de a juca cu titlul pe masă și v-a funcționat. Da, ne s-a luat șansa, da. Chiar să știi că ne-am gândit, dar important este că am reușit, am învățat din acel meci și iată că am reușit să câștigăm dramatic, să spun așa. Ați rupt și blestemul meciurilor jucate pe terenul celor de la Voluntari? Da, pe terenul acesta nu avem amintiri plăcute, dar este important că am reușit să câștigăm. E o echipă arțăgoasă, o echipă care stă bine în teren, au jucători foarte buni defensiv, un antrenor foarte bun și iată că a fost un meci greu. Cum vă simțiți când vedeți că toate echipele aflate sus acolo în lupta cu voi? A fost o etapă bună pentru voi, au pierdut sau au făcut egal și voi? Da, etapa asta vedeți a fost, de drumul vostru, da. Etapa asta a fost făcută pentru noi. Și pe locul 3. Și pe locul 3. Foarte bine, am mai urcat un loc. Cum va fi lupta asta, Florin? Va fi o luptă foarte frumoasă, foarte grea. Echipe foarte bune, de tradiție, se bat la campionat. Așa că cred că toate au șanse din play-off care vor intra. Va fi o luptă în 3 sau crezi că mai multe? Toată lumea nu știu ce să zic, în 3-4, cred eu, părerea mea. Cum se anunță meciul cu Universitatea Craiova, mai ales că nu veți miza pe Olaru? Da, o pierdere foarte mare, dar asta este. Echipa merge înainte, trebuie să câștigăm. Poate trebuie să fie o motivație în plus. Aseară Universitatea a câștigat. Vă pune în gardă acest rezultat? Da, normal. Da. Pentru că au avut un început mai ezitant. Da, ne-am uitat la meci, am văzut, au avut un început mai dificil, dar au arătat bine repriza a doua, așa că va fi un meci frumos, cum de altfel au fost toate meciurile cu ei, cu jucători foarte buni. Mă bucur pentru Ivan, care a reușit să înscrie. Trece printr-o perioadă foarte bună, așa că va fi un meci deschis. S-a vorbit în ultimii ani numai de CFR, principala favorită. Anul ăsta parcă voi arătați mai bine și începeți să vorbească de voi. Da. E anul vostru, simți? Am spus și în anii trecuți că e anul nostru și tot așa, dar CFR este candidată, părerea mea. Un lot valoros, trec printr-un moment mai dificil, dar n-au jucat cu echipe ușoare. Au jucat cu contracandidate, așa că părerea mea este că CFR este o forță și se va da lupta în play-off. Toată lumea te laudă pentru că te-ai pregătit exemplar un cantonament. Crezi că ți se va face și ție loc în sfârșit? Dar în nu echipă? Trebuie să mi se facă loc, eu nu cer să mi se facă loc. Sau mă antrenez foarte bine, am 4 reușite la rând, în 4 meciuri. Eu îmi văd de treaba mea, nu mă interesează ce se vorbește, s-a vorbit și prost și bine. Așa e în fotbal. M-am obișnuit cu lucrurile acestea, așa că important pentru mine este să meargă echipa, să câștigăm, să fie atmosferă foarte bună. Rivalitatea la antrenament când avem miuțe, cum a fost și săptămâna asta și acum 2 săptămâni. Așa că totul merge foarte bine. Păcat că este cam frig la antrenament și la meciuri, dar va trece și vremea. Bănuiesc că este o miză pentru tine să și joci titular. Contează mult pentru un jucător să înceapă un meci ca titular. Toți își doresc să joace titular, nu? Și cei care nu prin lotul. Eu știu. Te întrebam asta pentru că știi foarte bine că au apărut acele discuții, a zis și patronul, că vom încerca să-l treacă pe David Popescu Inter. Nu știu, nu mă interesează, nu, habar n-am. V-am spus, nu ține de mine. Important este ca noi să ne antrenăm foarte bine, să fim cu zâmbetul pe buze, să credem în noi că asta e cel mai important și într-un final vor veni și reușitele și perioade foarte bune. Pentru tine contează mai mult reușitele decât reușitele să echipei? Joci titular? Adică să intri în repriza a doua, să dai gol sau o pasă de gol decât să joci din primul minut? Și dacă joc din primul minut și nu dau niciun gol și nicio pasă de gol? Asta și dacă intru, ce păi contează tu, cum o iei așa? Te întreb, ce contează păi, pentru tine? Că... Nu știu, mai întreabă un sondaj să mă întreb câțiva jucători să vedem ce răspund. Deci ți-e ok? Da. Mulțumesc. Mulțumesc. Da, Florina Coman, mă rog, un pic, s-a aprins un pic la final. N-a marcat astăzi, dar a dat o pasă de gol, putem să-i spunem. Prelungirea cu capul. Acea minge deviată la golul da. De 1-0 pentru Ejuma. Hai să vedem și ce spune Ejuma, omul care decide ultimele două meciuri, dar și care are o intrare, o să vedeți o imagine puțin mai târziu, absolut groasnică, cu arma și cel care a fost atacat de Ejuma cu talpa în minutul 80. Ejuma primind doar galben din partea arbitrului la acea fază. Pardon, scuzați-mă. Hai să-l ascultăm pe Ejuma și apoi ne întoarcem. Congrats, Malcolm. Two goals for you. Două goluri pentru tine. FCSB. Și FCSB.
merge bine. E foarte bine, am câștigat. Acest meci a fost dificil. Trebuie să, continuăm să rămânem concentrați. Cum te simți după ce ai adus două victorii consecutive pentru echipa ta? Da, yes, I helped the team, but it's a victory from the team and da, am ajutat echipa, dar e o victorie pentru echipă. I don't think I make a good game because it was very difficult to play here, a small pitch and dar a fost foarte greu să jucăm aici, un teren mic. I'm happy to have the confidence of the coach, of the teammate and I can give everything. Dar am încredere din partea antrenorilor, a colegilor și pot să dau pentru echipă lucruri. Ai mai dat vreo dublă în carieră? No, it's my first dublă. E prima mea dublă. I don't have time to celebrate because everybody come to me, but yeah, it's special. Every time when I score one goal, I say, yeah, maybe I can make another one. And this time, like, something happened, so I'm happy. Malcolm, te-au motivat toate discuțiile astea despre plecarea ta, că pleci, că nu pleci, că și te-au motivat mai mult să dai mai mult din ce ai tu de oferit? No. Just more confidence, I think. Am doar mai multă încredere. I have more confidence in the team and I am mai mult, e mai one multă time încredere I'm here, so everybody know me now, know how I play. It's more easy for me and for them, for everybody. So I think it was just the time to adapt and era vorba doar de timp ca să mă adaptez. Care crezi că este prețul tău după aceste 3 goluri pe care le-ai dat în ultimele 2 etape? Valorezi mai mult? No, my price don't change. Prețul meu nu s-a schimbat. Nu crezi că l-a schimbat patronul? Nu. Nu. Sunteți pe locul 3 acum, la 5 puncte de primul loc. Ați bătut CFR-ul, Voluntariu, urmează Craiova. Sunteți pe drumul cel bun, nu? Yes, yes, we are in good in this season. We are very good at this moment, but you need to stay. Suntem bine în momentul ăsta, cum arătăm în momentul ăsta al sezonului, însă trebuie să rămânem concentrați. Game is the most important thing to report. Trebuie să luăm puncte din meciuri. Mulțumim! Da, ne-am întors înapoi în direct. L-am văzut pe Juma înainte de pauză, vorbind. Mă rog, nu părea foarte, nu știu, era destul de puțin vorbăreț, deși e omul care a decis ultimele două meciuri ale FCSB. Un om însă care, după toate regulile fotbalului, ar fi trebuit să stea în etapele următoare. Sau măcar în etapa viitoare, sigur, și probabil încă o etapă, dacă era roșu direct. Deci era afară de la meciul cu CSU, deci, Universitatea Craiova, Olaru și el suspendat, pentru că și el a luat un galben, deci ar fi fost FCSB fără doi jucători. Asta e faza, hai să-i arătăm, încă o dată. Hai cum? Deci nu, e inexplicabilă decizia arbitrului Radu Petrescu. Deci nu poți să nu dai cartonaș roșu la această fază. Deci nu ai cum, nu există explicație. Că a jucat plus mingea, asta, explicația. Varul nu se sesizează. Cine era la VAR? Barbu, da. Parcă. Marian Barbu. Deci nu știu ce mai caută la jocuri. De ce nu stau acasă? De ce nu lasă pe alții? Deci iată, deci gheata se duce întâi pe frunte, după care coboară pe tot pieptul. Bine că nu i-a prins direct fața, că îi scotea dinții din gură. Sunt curios ce spune Radu Petrescu aici. Adică, ce pot spune la o astfel de fază? Ce să-i spui? Nu știu. Deci, are o problemă mare. Radu. Da, eu... Băi, faultul este de... am văzut poza pe... M-am permis să o să mă vedem, pe, da, da, o deci, să vedem și noi. Faultul... Deci, cum arată băiatul ăsta, cum îl cheamă? Armaș? Armaș. Arată ca un... Îi aduce aminte de un film din Mad Max, acest film post-apocaliptic, da, din Mad Max. Da. Deci, pur și simplu, este ceva groaznic. Mi-aduce aminte de filmul acela. Erau toți cu sânge, cu zgârieturi. Este un fault extraordinar de periculos. Este, uitați-vă, asta este imaginea, deci, cu Armaș, cum arată Armaș după acest meci? Este inadmisibil ca acest arbitru și din nou facem un apel aici la acest domn, cum îl cheamă pe domnul grec din Grecia? Vasaris. Să nu mai fie delegat în Italia. O grămadă de erori a făcut Radu Petrescu de-a lungul carierei. Și a spus bine, ai spus bine tu, nu e posibil să te duci la VAR să verifici, tu te grăbești să dai cartonaș galben, în schimb să te duci să vezi un pic ce s-a întâmplat de adevărat.
să-ți iei și tu câteva, un minut, un minut jumătate, să analizezi. Să nu fi văzut Petrescu, să nu fi vadă, văzut sub ochii lui. Era un pic cam departe de fază. Da, ce face atunci? Ce face? De ce avem VAR? De ce tot vorbim despre acest VAR? Păi hai să-l desfințăm și VAR-ul ăsta, că uitați cum arată băiatul ăsta. E aiurea și VAR-ul. La noi cel puțin e aiurea, nu aduce niciun serviciu. Am văzut niște decizii penibile. Deci tu stai în camera VAR de multe ori și vezi faza asta, îl vezi pe jucător, îi pleznise deja pielea, era plin de sânge aici. Este inadmisibil asemenea, din nou asemenea greșeală. Șansa lui a fost că nu i-a prins fața, plin. Din nou nu rezolvăm aceste probleme, când este foarte clar sub ochii tuturor acest faul care era de cu altă e Juma trebuia eliminat automat și trebuia să stea cel puțin două etape la comisia de disciplină, în sfârșit două, trei etape cu siguranță, pentru că este un atac foarte periculos, în față îl putea, cum să zicem, mutila. Mai mult de atâta. În Anglia există șansa unei probe video pentru faulturile extrem de dure și serioase. Exista o probă video care... pe baza căreia puteai să suspenzi un jucător chiar dacă arbitrul n-a văzut faza în timpul meciului. La noi va fi proba foto. La noi poate să fie și orice probă poate să fie, da, orice probă imagistică. A fost șocat și Juma a fost șocat de uitați, deci practic îi pune talpa pe față. E inadmisibil să nu... dar să nu te duci la VAR să vezi, Vio, Costi. Nu, și zice că ne luăm de arbitri. Păi ne luăm de arbitri, pentru că sunteți niște inconștienți din punctul ăsta de vedere și asta nu este, deci nu este o decizie absolut deloc corectă față și respectuată față de voluntari. Aș fi curios să aud explicația. Eu aș fi curios să aud comunicarea dintre VAR și arbitru la faza asta. Adică ce are la dispoziție înregistrările comunicării dintre arbitrii din camera VAR și arbitrul central. Aș fi foarte curios ce îi se spune în casca lui Radu Petrescu la față. Este la 5 metri. Cum să nu-l vadă? Scoate poate 6 metri. E în afara careului și cred că e și un om între el și fază. Nu știu ce trebuie să facă. Să scoată casca din urechi și o dea de pământ. N-are ce să explice. Hai să vedem, l-avem pe Armaș. Hai să-l auzim pe Armaș, victima acestuia. Hai să vedem ce spune el. Un penibil. Bună seara. Hai să începem direct cu faza în care ai fost implicat. Bună seara! Să știți că sunt foarte fericit că am scăpat din faza aia așa. Doar așa simplu, sincer. Dar e o fază inexplicabilă, sincer. Îl înțeleg pe Radu Petrescu, poate zice că n-a văzut, că a dat doar galben. Nu înțeleg decizia VAR, adică că nu s-a implicat, și nu înțeleg gestul lui Enjuma. Cum poți să te duci în halul ăsta, să spun eu așa, cu piciorul atât de sus și să te duci cu crampoanele? Eu, sincer, asta nu înțeleg. Dar... am trecut, sunt supărat că am pierdut. Ce înseamnă că ai scăpat atât de simplu? Pentru că ai un bandaj pe față? Păi puteam să mă desfigureze, sincer. La cum s-a dus și la ce am pe tot corpul. Adică nu e doar față, și în cap, și umărul și tot. Acum eu zic că e bine. Să vedem ce se întâmplă mâine. Crezi că a fost un atac inconștient, totuși, în care o aveai controlul tu? Nu știu, eu, sincer, în toată cariera mea, n-ai cum să te duci chiar cel mai înrăit adversar, cel mai înrăit dușman, tu n-ai cum să te duci în halul ăsta și tot e un coleg până la urmă, dar să te duci așa, eu sincer chiar eu nu mi-explic cum e posibil așa ceva. Ce ți-a zis Juma după faultul comunicat? Nu mi-a zis nimic, am văzut că a venit, dar eu atunci nu mai gândeam, sincer. Nu și-a cerut scuze? Cred că și-a cerut scuze, normal, dar ce să faci? Și Radu Petrescu? Scuze-mă. Radu Petrescu, ce ți-a zis? Nu știu, n-a vrut să vorbească, s-a dus la cabine. Ai încercat să porți un dialog? Da, a vrut tot stafful, toți colegii să-i spuie, să-i arăte ce s-a întâmplat, dar el n-a vrut să vorbească. Am văzut că la început ai rămas în picioare, dar după aia n-ai mai putut, ai avut un moment de blanc. Păi da. Așa s-a întâmplat, pentru că era pe moment și într-adevăr m-a mințit puțin faza aia. Situația se înrăutățește la voi. Da, într-adevăr. Încerc pe linie în 2023 și pare că nu puteți să ieșiți, sau deocamdată cel puțin. Da, într-adevăr. Am prins o serie foarte proastă, cu adversari foarte buni. Ideea e că noi credem că acum sunt adversari tari și în câteva etape vor începe adversarii mai slabi și vom acumula puncte. Nu e adevărat. Am văzut toate echipele când toți deja au... scos-o din calcule pe Mioveni, ați văzut că au câștigat 8 puncte din 4 meciuri și sunt în aceeași situație cum am fost noi câțiva ani în urmă și bătălia se va da până la capăt. Noi trebuie să ne trezim, să facem tot posibil, să adunăm cât mai repede de puncte și de dorit din etapa viitoare. Dar unde s-a
rup căruța, cum se zice, Igor. Că înțepuțeți bine, ce s-a întâmplat de seria asta așa? Și da, da, într-adevăr. Jucător cu experiență, jucător puternic, da, aici. Da, într-adevăr. Nu știu, într-adevăr, undeva s-a rupt, parcă nu mai suntem noi flămânzi de victorii, să flămânzi de puncte. Asta trebuie să ne dea de gândit. Toate că mister e același, facem aceleași antrenamente, invers, ne antrenăm foarte bine și avem încredere unii în ceilalți. Dar trebuie să vorbim cu vă, să discutăm că așa nu se poate, trebuie să acumulăm puncte. Spuneai despre adversarii puternici pe care i-ați întâlnit. Așteptați o echipă mai accesibilă ca să vă refaceți moralul? Păi tocmai de asta, dar v-am spus că... Și te-aș întreba dacă următorul adversar pare o echipă accesibilă sau nu. Bine, tu mai ce-am exact. Da, dumneavoastră ați văzut că mi se pare acum Craiova una dintre cele mai bune echipe, cele mai în formă echipe din campionat. Dar noi trebuie să ne pregătim, acum nu mai contează cu cine jucăm, noi trebuie să adunăm puncte. Mulțumesc, Igor. Vă mulțumesc. Da, ne-am întors în direct, l-am auzit pe Armaș vorbind ca despre nici cel mai mare dușman nu intră așa și că în cariera lui nu i s-a întâmplat... Până la urmă, e și vorba de un respect în teren, nu? Da, bineînțeles. Nu fotbal, dar orice, ce poate justifica așa ceva? Inconștiență? Ce poate să... Neatenție? Ce poate fi? Nu știu, chiar nu am înțeles. Ok, intrarea asta. Și atenție, Armaș are 1,90 m și jumătate, ridică foarte sus piciorul. Mă rog, poate putea să evite contactul, să nu mai se ducă cu talpa acolo la acea centrare. Jocul, dinamică, jocul, de multe ori te duce în astfel de vezi, situații. Problema este... Juma nu vede, până credeți că nu-l vede venind pe Armaș și el e sigur pe minge și de-aia no, ridică piciorul? Nu, dar nu te duci să joci cu piciorul acolo, ok? Nici nu atinge mingea. Problema e că, într-adevăr, el putea să pățească ceva mult mai grav. Da. Dacă îi prindea fața, noroc că s-a întors puțin și l-a rașchetat. Exact. Da. Dar după aceea, decizia și tot ce s-a întâmplat, o dezamăgire totală. Hai să vedem ce spune și Ciobotariu. Jocul precedent, jocul trecut de la Rapid, de la Giulești, dar așa cum ai spus și tu, a mai trecut un joc, n-am reușit să luăm nici măcar un punct. Era poate un punct dacă reușeam să-l luăm pentru moral și pentru situația în clasament. Am avut șansă pe final, dacă Rața era inspirat, puteam să egalăm, însă a fost un joc foarte greu pentru noi. Știam lucrul ăsta, că întâlnim una dintre cele mai bune echipe din România, FCSB. Ăsta este adevărul. O echipă care joacă un fotbal plăcut, care marchează. Au jucători foarte buni, în special pentru faza de atac. Joacă foarte bine atacul pozițional. Însă eu cred că în seara asta ne-am luptat cu ei de la egal la egal, atât cât am putut și noi. Dar exact ce spuneai la început, situația noastră nu este ok, nu este bună deloc, pentru că nu reușim să acumulăm puncte, etapele trec și suntem în zona fierbinte deja. Va trebui să ieșim cât mai repede de acolo. Ca să ieșim de acolo, logic, trebuie să câștigăm puncte. Cât de gravă este situația din punctul dumneavoastră de vedere după acest început slab de an? În momentul în care pierzi 4 jocuri la rând, este clar că situația este nu neapărat gravă, dar este o situație nedorită de orice antrenor, orice conducător, de orice vestiar, de jucători, dar ok, să spunem că am avut un program foarte greu pe început. Am jucat cu CFR Cluj, am jucat cu FCSB, am jucat cu Rapid, practic echipele care se vor bate la campionat, dar oricum nu este o scuză pentru noi. Trebuie să gestionăm foarte bine situația în care ne aflăm, să fim bărbați, să putem să ne ridicăm. Dar, încă o dată, putem să facem lucrul ăsta numai câștigând puncte. Așa, trebuie să vorbim mai puțin, să muncim mai mult, să luptăm pentru fiecare balon, pentru fiecare minge. Ok, astăzi ne-am luptat, am încercat, am jucat, am fost agresivi, ne-am apărat bine. Din păcate, am primit 2 goluri
care puteau fi evitate. Pe, practic, la primul gol n-am fost atenți, am lăsat să centreze, după care pe bara a doua n-am strâns așa cum trebuia să strângem. La al doilea gol nu mai spun. Am avut doi jucători care puteam să respingem balonul și le-am pus-o pe 16 metri sau pe cât era, pe 11 metri, ceva de gen. Aici este supărarea și frustrarea noastră, pentru că puteam realiza mult mai mult din acest joc. Există o frustrare și din cauza faptului că arbitru nu a acordat cartonașul roșu lui Bejuma, nu? Pentru mine, eu de obicei nu comentez arbitrajul, nu-mi place să mă ascund în spatele deciziilor luate de arbitri, însă este foarte clar, eu am văzut după bancă o intrare de K1. Sincer vă spun, nu știu, n-am revăzut faza la televizor, dar tu pe bancă s-a văzut o intrare de K1. Adică chiar dacă ești cu spatele, ești departe de fază, da? N-ai cum să nu vezi. Mă uitam la Igor, plângea în vestiar. Adică, ok, am înțeles. Poate nu întorceam rezultatul. Da, dacă este o decizie pe care trebuie să o iei, trebuie să o iei. Că așa mi se pare normal, așa mi se pare corect. Ok, nu din cauza asta am pierdut noi jocul. Nu este... Dar ca idee, nu se poate. Adică, eu am văzut pe bancă intrarea și nu o vezi din 10 metri, 15 sau unde era. Dar poate n-am văzut-o, în fine. Am văzut și Igor, destul de șifonat. Nu știu, s-a reușit să... S-a dezvrăcat în vestiar și plângea, sincer, plângea, cred că de durere de alea, pentru că este la față aici, pe piept. Hai cum să nu vezi lucrurile astea, în fine. Spuneați că ați jucat cu echipele bune ale clasamentului, ale campionatului, dar urmează Craiova... Echipele care sunt în față, în momentul de față, că acum toate sunt bune. Urmează Craiova, care tocmai ce a bătut în Giulești, da. Și care toată lumea o laudă pentru jocul prestat. Un alt adversar greu. Toate meciurile vor fi foarte grele până la finalul campionatului și cred că sezonul ăsta va fi cel mai echilibrat play-off și play-out, din punctul meu de vedere. Cel mai echilibrat. Va fi o luptă foarte strânsă pentru câștigarea campionatului, din ce văd eu până acum. Și bineînțeles, la retrogradare va fi la fel, pentru că diferența de puncte este una mică între echipele care se află de la locul 6 în jos. Așa că va fi o luptă și asta e bine pentru campionatul nostru, pentru campionatul României, că nu s-a dezechilibrat, că nu sunt echipe care sunt deja retrogradate, deci lupta va fi foarte strânsă. Acolo, până acolo trebuie să acumulăm puncte și acolo trebuie să încercăm să ne salvăm de la retrogradare. Ați mai trecut prin momente dificile cu această echipă? Credeți că puteți să redresați lucrurile așa din mers sau conducerea la un moment dat își va pierde răbdarea, așa cum se întâmplă la noi în România? Antrenorul tot timpul plătește cu postul, mai ales după o serie de înfrângeri. Da, este posibil orice. Eu n-am de unde să știu, dar trebuie să vă spun că mi s-a propus prelungirea contractului. Chiar și în nu această... de acum. Nu, din iarnă. Decizia este la mine. Am contractul acasă. Dacă vreau pot să-l semnez în seara asta sau mâine. Însă nu neapărat faptul că toți suntem supărați, suntem deranjați că nu avem rezultate. Este clar că și conducerea, și jucătorii, și noi, staff-ul, și suporterii, toată lumea încercăm să redresăm corabia. Atâta cât se poate, nu știm, vom vedea în continuare. Când vă veți hotărâ? Că ați spus că decizia este la dumneavoastră dacă îl semnați sau nu. De ce depinde? Da, hotărârea dumneavoastră? De mai multe lucruri. Aveți de mai multe condiții? Nu. Sau poate vă doriți obiective mai îndrăznițe? Deocamdată menirea mea este să scot această echipă din aceste momente grele pe care le avem. Trebuie să le gestionez foarte bine. După care voi vedea. Deocamdată trebuie să suntem într-un moment greu și eu sunt cel care sunt răspunzător de rezultate, este clar. Și eu sunt acela care trebuie să gestionez bine situația, că nu este o situație ușoară. Mulțumim. Da? Da. Seară bună. Da, ne-am întors în direct și vorbim despre meciul de la Voluntari. Voluntari FCSB 1-2 cu o fază horror, o intrare a lui Ejuma, pentru care jucătorul francez nu a văzut cartonașul roșu din partea lui Radu Petrescu. Radu Petrescu n-a fost chemat la camera unde ar fi putut să revadă faza.
la ecranul unde ar fi putut să revadă faza. În spate, în camera VAR, era Marian Barbu, un arbitru care a spart nasul unui jucător. Acum, pe 27 ianuarie, la meciul cu Rapid, Cluj Rapid. Da, mi-aduc aminte de acea fază, deci, când ce pretenții s-au repezit, ai de la un arbitru care sparge nasul unui jucător lui să pedepsească? Să protesteze la o decizie luată și... Da. Bine, atunci nu, n-a avut intenție. E o ironie aici, un arbitru care sparge nasul unui jucător unui fundaș central, dacă nu greșesc, de la atins puțin, i-a spart puțin buza. Am înțeles că e și practică, nu știu, artele marțiale. Da, înseamnă că de asta îi se pare totuși ceva... Nu vorbesc serios. Nu, da, păi nu, înseamnă că îi se pare... Poate are tendința asta de autoapărare. De multe ori nu e ușor sau... Întrebarea e cum ar fi arbitrului de meci nu știu, depinde cine cu dai. FCSB înghesuită probabil mai tare cu un om în minus dacă Giumar ar fi fost eliminat. Mi-ar fi plăcut să vedem, am fi văzut, cred, un spectacol și mai frumos, pentru că, într-adevăr, am avut un gol al lui Lopez, dacă nu greșește, Lopez, superb. Evident, riscau mai mult, dar, repet, hai să fim imparțial corect aici și gândește-te, să luăm deciziile până corecte. Până la urmă, Radu, Costi, ok, da, poate vedeam un alt finish, da, un alt final de meci, mai interesant, dar pierderea era mult enorm, mai mare pentru FCSB în perspectiva meciului cu Craiova. Cu doi suspendați, Olaru și Juma, practic, cei mai buni jucători de la FCSB în momentul de față. Jucătorii care dau echilibru acolo, în zona mediană. Deci erau două pierderi foarte mari. Hai să vedem un pic ce spune și Strizu, antrenorul care a vorbit la FCSB în această seară, pentru că Pintilin, înțelegem că nu vrea să mai vorbească, e deranjat de ceea ce s-a scris în ultima vreme. Îl vedem pe Strizu și ne întoarcem. Bună seara, mister. O victorie care vă urcă pe locul 3, la 5 puncte de primul loc. O etapă perfectă pentru dumneavoastră. Ne-am atins obiectivul, ne interesa cele 3 puncte, le-am luat. Nu a fost ușor, dar țin să felicit băieții pentru că au demonstrat că merităm să fim mai în față, din punctul meu de vedere. Totuși, echipa a jucat foarte bine prima repriză, poate spre final. Am crezut că deja suntem câștigători, dar în fotbal te costă relaxarea și atunci... Cred că această victorie ne dă în continuare elan și cred că vom avea un final foarte, foarte bun. De ce spuneți că a fost atât de greu de obținut această victorie? Pentru că echipa dumneavoastră a controlat. Meciul a avut cele mai multe ocazii. E adevărat că am avut foarte multe ocazii. Dar știți că dacă marcam jumătate din ocaziile care le-am avut, atunci cred că era meciul rezolvat mult mai devreme. Dar v-am spus încă o dată, echipa arată foarte bine, echipa își dorește foarte mult. Nu ne rămâne decât de la etapă la etapă să ne luăm punctele care sunt în puse joc, toate trei. A fost o ambiție în plus a băieților, dar fiind faptul că voluntariul a fost așa în ultimii ani, o piață rea. Știm ce s-a întâmplat anul trecut și nu se mai câștigase aici de până în 2020, parcă... Nu știu ce a fost în trecut. Pe noi ne interesează prezentul și atunci nu facem altceva decât să de la meci la meci, să aducem cele trei puncte care, am spus, ne interesează foarte mult. Poate aș pune aceste puncte în mai mult decât aspectul jocului. Importante sunt de acum încolo doar punctele. Dar echipa nu a ținut cont de ceea ce m-ați întrebat dumneavoastră, că nu s-a mai câștigat sau că s-a câștigat, că a fost, nici nu mă interesează ce a fost. Echipa a demonstrat că are o formă foarte bună și în continuare ne interesează, mă repet, numai punctele. Cum comentați faultul făcut de Juma? Pentru că specialiștii spuneau că merita chiar roșu. N-a avut nicio intenție să lovească adversarul. El, toată orientarea lui a fost spre minge. E adevărat, a fost a ridicat piciorul, cred că peste, la limită, dar în roșu nu se impune. Dar Olaru, cu acel cartonaș,
va sta cu Craiova. O pierdere foarte importantă pentru echipa dumneavoastră. Din punctul meu de vedere, Olaru este inima acestei echipe. Dar avem o echipă bună, un lot bun și cred că oricine va juca în locul Olaru poate va juca la fel de bine cum joacă Olaru de obicei. Trei victorii în deplasare în acest sezon. Vă mai oprește cineva sau simțiți că sunt motoarele atât de turate încât drumul este liber? Echipa are o formă foarte bună. Echipa e dornică, este dornică să aducă meci de meci acele trei puncte care sunt puse în joc. V-am spus, ne interesează ca orice meci să-l tratăm cum le-am tratat ultimele două meciuri și să ne aducem cele trei puncte. Deci, cele trei puncte sunt foarte importante la FCSB. E foarte simpatic. Deci, trei puncte odată. De câte ori a zis? De vreo șapte ori a zis? De șapte ori. Șapte ori, trei puncte, 21 de puncte. De ce râdeți? E foarte simpatic. Fundbalul se joacă pe puncte. Nu? De cred că visează numai puncte. Trei puncte, trei puncte, trei puncte. Echipa vrea... Mi-a fost foarte simpatic, da. Nostim, cu comic. Chiar mă... Cum e? Creierul echipei, nu? E omul care decide. Da, acolo. Omul care nu știe ce să facă, cum să-l înlocuiască pe Olaru. Ejuma, el a spus că nu a fost intenționat acest fault. Nu merita, nu se impunea roșu. La Armaș, următorul joc, să-și pună o cască în cap. Să găsească o soluție. S-a jucat regulamentar. Nu a ridicat piciorul prea sus. Da, no, exact. Acolo la limită. A fost undeva peste gât așa. Dar importante sunt cele trei puncte. Că sunt câștigate. Hai să vedem niște imagini cu Olaru la finalul meciului. În timp ce colegii lui se bucurau, Olaru era extrem de supărat. Iată-l. Plânge... Plânge cu lacrimi, cu... Team managerul sau cine? Da. Team managerul, cine este? Totul. Un suspin e Olaru. Stă la meciul cu Craiova. Pintilii... Nu, e... Da, team manager, omul cu schimbările, nu? Da, sau cu schimbările, da. Da. În acte. Că el e antrenorul. Dar frumos aceasta, oricum. Frumos. Asta demonstrează faptul cât ține foarte mult. E foarte, foarte important acest jucător. Și cât ține, nu, Vio, la faptul de a fi prezent pe teren. Da, e un jucător pe care îl apreciez foarte mult. Totuși, capitanul echipei... Da, face foarte mult. Totuși, stați puțin, vreau să mă întreb ceva. Sigur. Poate că sunt cărcotaș. Capitanul echipei trebuie să plângă că stă în următorul meci? De față cu toată lumea? Nu știu, ce transmite un capitan de echipă în vestiar când plânge așa? Ok, neconsolat ca un copil, înainte de un meci important, dar plângând ca un copil. E vorba de maturitate, de echilibru. Bună întrebare. Bun, au copleșit emoțiile. Okay. Atenție, nu e o finală de campionat mondial, eu am cu Craiova. Da, acest cartonaș galben care nu-i dă posibilitatea să evolueze următorul joc. Într-un meci cu Craiova. De foarte sezonul important. Regulat, nici măcar din play-off. Da, poate putea să gestioneze altfel acest moment. Da. Da, pe de o parte okay, e impresionant să vezi imaginea asta, dar pe de altă parte Radu, să demonstrezi această, să fii mult mai matur. Ești capitanul echipei, totuși nu e un copil, nu ești un copil de 18 ani care își ratează șansa de a fi titular în meciul următor. Trebuie să dai exemplu de mare, să zic, să stăpânești aceste emoții, chiar dacă nu este simplu, e adevărat, nu este vorba de o finală a Champions League sau de nu pierzi un meci așa de important. Și într-adevăr, nu trebuie să dai dovadă de această oarecum să numești slăbiciune, nu trebuie să plângi, pentru că până la urmă se întâmplă la cei mai mari jucători. S-au întâmplat atâtea meciuri importante la care n-au jucat și nu au plâns. Evident că trebuie să se maturizeze mai mult și are o responsabilitate mare. Poate au plâns și n-am știut noi. Ok, putea să aibă o altă ținută dacă... Da, chiar plânge foarte mult. E impresionant să vezi un jucător plângând. Foarte mult. Cam prea mult. Dar... Adică nu se impune asemenea. Oricum, reflectă Juma față în față care la final era foarte... Reflectă exact... Înțeleg că Răduț era foarte bucuros. Devotamentul și sacrificiul pe care îl face meci de meci Olaru, pentru că e un jucător generos cu efortul și se implică în toate acțiunile periculoase dezvoltate de către FCSB. Și nu numai, și la nivel de a recupera mingea, la nivel de construcție a jocului. E un jucător
foarte generos. Vreau să vă provoc în final un răspuns scurt de la voi. O să fac chestia asta la fiecare întâlnire până la finalul sezonului. În momentul ăsta vreau să vă întreb, fără alte comentarii, să cred, să... Da, da. Îmi dați un nume, dacă vreți, evident. Cine credeți că ia campionatul anul ăsta? Vio. Un nume, atât. Nu, sau, sau. Cine crezi tu că ia campionatul? FCSB. Fără alte comentarii. Da, da, am înțeles. Wow. Poți să schimb peste două săptămâni când hai de Radu, hai de Radu, în momentul de față și eu zic FCSB, da. Deci amândoi spuneți că FCSB ia campionatul. Da. Bun, ok, mulțumesc mult de tot, domnilor, pentru prezența în seara asta. Vă mulțumesc și vouă că ne-ați urmărit. Ne revedem mâine dimineața la GSP Live. O noapte bună, toate bune, numai bine.